asta ar fi o diferență mai ușor de, cum să spun eu, de asimilat, deși anumite referințe culturale, istorice și legate de ele, sociale, societale, psihologice, sunt greu de urmărit. Hai să spunem că într-un discurs literar, intuiția, eu știu, o anumită formă de empatie și numai departe, mai rezolvă din aceste probleme destul de dificile care sunt de comunicare transpruteană în adâncime. E, în acest fundal apare Vasile. Am avut de-a face prima dată pe el acum cam 15 ani, când el a fost redactorul de carte al reeditării unei cărți scrise de mine, Utopica. Era pe atunci la Cluj. Dar când ne-am întâlnit, am refăcut parcursurile noastre reciproce, din le-am povestit și am înțeles despre ce este vorba. Și apoi mi-a făcut onoarea de a-mi cere să scriu o postfață la cartea lui de debut, Născutul în RSS. Născutul în RSS a fost într-adevăr o surpriză pentru majoritatea cititorilor din România, pentru că în forma aceasta de lexicon, în care este multă ironie, autoironie, pastișă, etc., umor negru foarte mult, Vasile Ernu încearcă să descrie pentru publicul cititor din România ceva despre care românii știau foarte puțin. Adică aici este, într-adevăr, o lume, sunt câteva coordonate în forma acestui parodic lexicon, ale existenței cotidiene și ale marilor decupaje ideologico-culturale, istorice din Uniunea Sovietică. Se poate spune că asta, cum să spun eu, a construit un fel de imagine publică a lui Vasile Ernu, pentru că de atunci Uniunea Sovietică și Vasile Ernu au fuzionat în imaginarul colectiv, încât acum este foarte greu să mai desprinzi de asta. Ce înseamnă pentru majoritatea cititorilor români, care sunt grăbiți și de obicei nu foarte culți, și care au, bineînțeles, radicalismul clasic al provincialilor frustrați. Și anume că resping imediat tot ce înseamnă cu ei. Știm întotdeauna. Ei trăiesc într-un balans, între complexul de inferioritate care duce până la bovarismul geocultural și iluzia că ar fi vreodată pentru o secundă fel de occidentali plătăciți în Balcani, sau trecând prin ura de sine la un adânc complex de inferioritate care merge foarte departe și care îi face să respingă tot ceea ce nu este asemănător lor. Și am avut la îndemână, inițial erau bulgarii, după aceea din fericire au venit basarabenii, o populație captivă care să fie obiectul de exercițiu pentru orientalismul și combinat cu ura noastră de sine. E foarte interesant. Pe de-o parte, e ca în Girar, nu? Pe de-o parte suntem ca ei și aproape ca noi și ei sunt un fel de ostracon pe care putem interioriza pentru o perioadă, tocmai pentru a-l rade după ce a-l executa pentru ei, tocmai pentru a-l expuza și arăta că ne regăsim puritatea inițială în felul acesta. Deci a fost, să spunem, o formă mai blândă a alterității lui Vasile Ernu, pentru că el ne spunea ceva. Și era ușor să te descurci cu treaba asta, pentru că da, domne, asta este lumea lumii, Uniunea Sovietică, noi am depășit, etc., la revedere. E, cartea din 2009 următoarea, Ultime eretice a Imperiului, care rimează cu titlul serii de aici, și nu mai vreau să mai prezint mai în amănunt, după aceea merge puțin mai repede, aduce surpriza unei reflecții în care în care autorul se adresează unui public mai inteligent și mai cult. În care nu mai face, nu mai are, cum să spun, bunăvoința din prima carte, unde explică, așa cum se poate explica într-un fel de lexicon, cam ce lume era pe acolo. El aici angajează o discuție mai serioasă, este o reflecție profundă despre lucrurile de bază în toate societățile și în toate de acest motiv, cartea este greu de citit, deși este extrem de ingenios structurată, pe schema străveche, umanistă și sanctificată în secolele 18-19 a epistolarului. Este un Vasile Andreevici aici, el, care corespondează în general cu un rus, cu, știm de
des expatriat, care are și o viață complicată. Și apare alte personaje complexe din această lume sovietică și post-sovietică, în care toate temele acestor două lumi, împreună cu lumea de tranziție în care scria de atunci Vasile Iernu, 2008-2009, ne sunt puse în scenă sub forma unor personaje care apar în aceste epistole și sub forma unor discuții de principiu despre lucruri esențiale, cum ar fi putere, limbă, societate, sentimente, economie, credință, credință organizată sub formă de religii, culte și, desigur, erezia. Tema ereziei este de aici, ultima treime a cărții, o temă principală, deși nu e enunțată într-un mod foarte sistematic. Dar această carte, nu știu exact că am urmărit în amănunt care a fost recepția critică aici și cât au înțeles cititorii români din treaba asta, dar ușor nu le-a fost, pentru că pur și simplu, nu doar că faptele istorico-culturale, societale, etc., de aici sunt în mare parte noi pentru cititorii români, dar maniera lor de a le agrega și reflexia foarte originală a lui Vasile Iernu pune o mare problemă de înțelegere. În România lucrurile au devenit extraordinar de simple, stânga-dreapta, stânga-rău, dreapta-bun, trecutul vechi, rău, nenorocire, așterat, etc. Și în această situație pe care o numesc o formă de zoroastrism, nu? Sau un fel de gnoză dualistă, bine și rău, absolute, nu? Între acestea nu există, legile sunt obligatorii, trebuie făcute public în fiecare moment, reconfirmate. Deci noi trebuie într-o situație de sectă curioasă, care este de ce e curioasă față de alte secte? Pentru că ea e majoritară. Pentru o sectă majoritară, insecuritatea cu care se comportă public, în spațiul public, este pentru mine surprinzătoare. Pentru că măcar puterea numărului ar trebui să le dea o anumită siguranță de sine. Ei, nu. Există un comportament sectar care respinge absolut tot ceea ce nu înseamnă cu ceea ce spun, cu ce crede, ce spun ei. Prin urmare, în această formulă, Vasile Iernu nu are loc. Aici nu mă refer la publicistica lui acum și la activitățile sale publice atât de mult. Nu le cunosc la fel de bine, nu le urmăresc la fel de atent. Eu am urmărit reflecția. Și eu aș recomanda recitirea celor care au citit-o, sau în orice caz, o primă lectură, dar atentă a acestei cărți ultime, Eretice a Imperiului, pentru că Vasile Iernu are pur și simplu inteligența pe de-o parte și apoi probitatea și apoi curajul de a pune frontal anumite probleme pe care tranziția fie le-a ocultat complet, pentru că erau greu de discutat într-un moment al alegerilor radicale, în care orice formă de simpatie sau de nostalgie sau de indiferent ce, pentru orice nu era neoliberalism, era de la început stigmatizată și exclusă. Ei, în acest cadru, el a avut, cum să spun, curajul și demnitatea să vorbească despre această lume. Și el acolo, cartea este pentru mine construită într-un fel de schemă ternară, pentru că, desigur, este o discuție între România și Rusia, pentru că e unul care acum este în România și a devenit român în noua patrie, sau partea extinsă de altă dată, și apoi un altul rus. Și unul și celălalt se află, de fapt, în străinătate, nu? Unul se adaptează și intră și devine ca norma cetățenilor din țara de azil, celălalt vagabondează, umblă, este diferit. Și în această schemă care deja este binară, elementul care construiește această schemă ternară este Occidentul. Și e foarte interesant, Occidentul care intră într-o serie mult mai lungă, Occident, capitalism. Și cu toate aceste lucruri până jos, până josul listei. Nu, o mână invizibilă, bănci, etc., etc. Și în partea cealaltă sunt celelalte lucruri care țin de societăți tradiționale, totalitarism, de forme de terorism, de stat sau private, religioase sau seculare, etc. Deci toate aceste
poziționări reciproce intră în această schemă ternară, în care, bineînțeles, România se regăsește, poate spre tristețea cititorului român grăbit, într-o situație de terț exclus. De asta a spus de schema ternară, nu? Este un fel de terț exclus de fiecare dată, sau mai exact spus, un fel de terț, de termen terț provincial. Pentru că e ceva care nu reușește niciuna, nici alta. N-a reușit nici asta, n-a reușit nici aia. Se găsește într-o situație destul de atipică și refuză să ducă până la capăt consecințele situației sale de dublă excludere, să-și judece mai bine statutul în această formulă de dublă excludere. Bun, sunt multe alte cărți, să ridic numai pe acesta, pentru că asta iar e așa cum am dat toate cărțile lui, dar închei cu această serie de trei cărți pe care l-am numit o mică trilogie. Mica trilogie are peste 1000 de pagini în orice caz. Mica trilogie a marginalilor. Mică trilogie, să rămânem aici, nu e așa de mică, în primul rând. Dar este a marginalilor. Pentru că aici Vasile Ernu construiește într-adevăr un portret al lumii din care vine el, literalmente. Și aici românii vor avea, care au încercat să citească, sper că au citit cu încântare și cu interes, vă recomand aceste trei. De ce? Pentru că el vine, de fapt, la rândul lui, dintr-o situație de excludere multiplă, de multiple provincialisme sau de mecanisme de provincializare și excludere, marginalizare. Pentru că el vine dintr-un mediu foarte ciudat, foarte curios, pentru mine un mediu cheie pentru înțelegerea spațiului de dincolo de Prut, care este Bugeacul. Basarabia istorică. Ei s-a spus pe dată Basarabia. Turcii au spus Bulgeacul. Această regiune a Basarabiei istorice, nu? Prima care a fost inclusă într-un aranjament feudal românesc, bun. E o lume a tuturor diversităților, tuturor schimbărilor. Acolo identitățile sunt toate multiple, combinate, fragile, friabile, fluide, interactive, nimic aparent nu stă în picioare, pentru că toată lumea vine de undeva, nu știe foarte bine, dar s-ar putea să plece altundeva. Și e un sentiment de absență a permanenței, cu atât mai mult există un fel de urgență a rădăcinării. Și poate cea mai mișcătoare formă de înrădăcinare rapidă în această situație de provizorat absolut este cea a grupului exact extins din care vine genealogic vorbind în toate felurile și prin arborele genealogice, prin genealogiile culturale, Vasile Ernu, care este această comunitate a, așa zisilor, sectanți, nu? A celor care au încercat într-o margine a Imperiului Rus și apoi în diverse aranjamente de toate felurile statale, sociale, politice, să aibă o ancoră. Și ancora aceea a fost Biblia. În Biblie ei și-au găsit absoluta stabilitate, toate reperele, pentru a-și construi viețile individuale și viețile de comunitate. Deci, în această lume care încearcă o sinteză ideo-creștină, într-o margine a Imperiului și ei aflați într-o erezie continuă în raport cu toate celelalte doxe, pentru că nu erau nici asta, nici ailaltă, detestați de toți, prigoniți de toți, într-o situație de diferență ostilă. Și ei, din punctul lor de vedere, într-o situație de diferență defensivă. E fascinant să vezi descrise în aceste trei cărți diversele submedii sociale și subculturi și extensiile lor obținute prin emigrație și prin educație, care de multe ori însemna și emigrație, educație, însemna, în cazul lui, plecarea din comunitate,
Această încercare de a construi un univers cu valori terene sau, dacă se poate, eterne, cu reguli precise, care, deși e friabil, sub raport ontologic, este precar, în fiecare secundă se poate prăbuși, poate dispărea printr-un pogrom, printr-o deportare, printr-un măcel, printr-o emigrare în masă, are un punct fix, care este punctul fix al tuturor celor care au încercat să construiască aceste comunități intenționale, cum se spune în teoria utopiei, nu? Comunități făcute de oameni care se duc într-un loc să facă ceva, părinții fondatori, Amish, puteriții, etc., etc. Toate civilizațiile care au avut acest vector al stabilității verticale. În pustietatea, în stepa Bugeacului, pentru care Odessa era o metropolă, bineînțeles, iar Chișinău la rândul său cu alta, acolo s-au construit niște identități foarte interesante, foarte diferite și mai ales un tip de om care, trebuind să trăiască, să supraviețuiască în toate aceste vâltori, au găsit Cartea Sfântă de singurul lor reazem și au construit pornind de acolo ceva. Și, bineînțeles, în toate aceste cărți ai motouri care, pentru cititorii Bibliei, spun ceva, care sunt luate întotdeauna din Biblie și care lămuresc una sau alta din... Am vrut să spun, acesta este Vasile Râmnu pentru mine. De pe această poziție vorbește el și de fiecare dată când îl citiți, îl auziți vorbind despre lucruri pe care aveți impresia că le puteți urmări. Trebuie să vă întrebați dacă într-adevăr îi puteți urmări gândul, pentru că gândul său se naște în această... Este o reflecție legată de aceste rădăcini deosebit de complexe, experiențe, lumi pe care noi, în linii mari, în România, eu mă bazez, să spun noi, pe ceea ce am mai putut să citesc scris de autori români în ultimii 30 de ani. Nu mi s-a părut că există, unul, un interes real pentru asta, doi, o competență culturală, trei, aș spune că și inteligență nu este destulă pentru a sparge aceste complexități în fragmente pe care apoi se legă să aflesc prin reflexie. Asta a fost, a trebuit să vorbesc mai mult decât mi-am propus, dar de acum Vasile nu va vorbi mai mult așa. Vasile, ia să te auzi. Să te opresc ceva. Mersi pentru invitație și pentru poveste. Într-adevăr, ne cunoaștem de ceva timp, acum am dat seama că s-a scurt ceva timp, am și scris ceva cărți între timp. Recunosc că nu mi-am putut niciodată să fiu scriitor, asta a fost o întâmplare, dar am fost aruncat în povestea asta. Bun. Se iau cumva, nu știu de să iau, pentru că tu ai spus destul de multe lucruri și în ultima perioadă sunt puțin mai departat de teorie, chiar dacă în toate cărțile mele se simte acest joc cu ideile. Ideile sunt eroi mei principale, întotdeauna spun. În ultimele cărți, mai ales în trilogie, se vede o împingere tot mai mare spre poveste. Poate că îmbătrânesc eu sau... Mă interesează tot mai mult să spun povești, ascunzând puțin ideile. E mai simplu de consumat, ci de... Cumva pentru omul simplu e ceva mai ușor de... Prin povești, prin narațiuni, prin lucruri ajung mai ușor la oameni. Povestea cu... din tezele, da. Începuturile acestui filmul. Povestea cu... În sfârșit... Da, m-am născut, cum spune cartea cu RSS, e un titlu destul de tare, care a rămas ca o etichetă greu de scos. Nu am ales țara în care, nimeni cred că nu ne alegem țările în care ne naștem și le ducem cu noi. Doar că țara mea a dispărut, adică într-un fel nu am unde să mai întorc, așa că am ales... Dar am venit în România înainte de a dispărea Uniunea Sovietică, ea a dispărut până mai târziu. Sfârșit de anii 80, a existat o puternică revenire în spațiile, mai ales pe aria faliile din spațiul sovietic naționale, de regăsirea identității. E o poveste foarte interesantă cum tot acest homo sovieticus s-a răsturnat și toată lumea și-a găsit brusc identitățile. Georgienii, caucazienii pe al lor, baltici pe al lor, moldovenii
toată ziua discutau noi cu cele literă scrim, noi suntem de cine suntem, rum, români, ruși, moldoveni, nu știu ce mai departe. Și chestia asta, cumva, brusc noi ne-am descoperit că există o țară, precum România, care e țara noastră, care e patria, mamă, Basarabia, Pământ Românesc, și mai departe, această regăsire identitară. Eu, când am venit în 90 aici, am venit cumva vorbitor de limba română, una dintre limba maternă, poate, dar mai vorbeam și alte limbi, dar limba de bază era limba română. Era foarte familiar cu cultura română, citisem foarte mult în ultimii ani, pentru că vreau să-mi recapăt această identitate românească, cumva exista această nevoie de a mă defini prin față de ruși, față de sovietici și mai departe, că nu sunt sovietic, nu sunt rus, ci sunt identitar român. Și am venit în 90 în România, am luat această bursă, avem 19 ani. Și am venit aici, am venit brusc într-o țară în care am zis, am venit acasă. Dar când am venit acasă, brusc am descoperit că acasă e o problemă. Acesta acasă este brusc o țară în care parcă vorbim aceeași limbă. Parcă face o referință culturală spre aceleași domenii, dar noi înțelegem lucruri foarte diferite în anumite lucruri. Și chestia asta este, m-a surprins foarte mult. Eu sunt întâi destul de curios cu experiențe de viață. Chiar și atunci am încercat foarte mult în spațiu sovietic. Tatăl meu era un mare pasionat de călătorii și atunci am circulat foarte mult. Chiar mă pregăteam să dau la Moscova la filozofie, dar a fost această posibilitate să vin în România. Și cum a fost evident mult mai atractiv, Europa și mai departe. Pot să dau exemple elementare, de exemplu, de modul în care am descoperit că totuși ceva nu sincronizăm pe aceleași. De exemplu, îmi aduc foarte bine aminte șocul meu foarte mare față de colegii mei, când am început să citim, cum era Academia de una dintre cele mai citite reviste pe atunci, și această revistă de umor, de bășcălie și mai departe. Colegii mei toți stăteau de război, eu citeam, venea să plâng. Adică ceva nu înțelegeam acolo. Deci, parcă înțeleg tot. Parcă, dar ceva nu pușca, pentru că eu am început, evident, mi-am dat seama, am început să caut toată această neînțelegere de ce unii râd și mai departe. De plus, mi-am dat seama că noi n-am, adică la daltonici, cei care nu văd anumite culori. Noi nu avem simțul bășcăliei. Cu umorul stăm foarte bine, vă garantez. Cu ironia stăm enorm de bine. Cu autoironie, cu ce vreți. Dar bășcălea e un timbru aparte, un tip de umor aparte. Ei, lucrul ăsta, eu citeam încheie tragică. Ceea ce pentru un român, mai ales pe un român de sud, care și mai acută această sensibilitate, eu citeam în notă, ceea ce noi citeam, eu citeam în notă Caragiale, eu citeam în notă Gogol. Și atunci lucrurile astea puțin, adică mie mi se păreau că e jurătura de mamă, ceea ce lor mi se părea că e chestie foarte mișto. Mă rog, asta a fost, mi-a trebuit 15 ani să-mi educ acest simț, acum l-am foarte bine dezvoltat, nu e o problemă, mă simt în sud foarte bine, dar e ca o limbă străină, învățată mai târziu. Primul lucru care m-a șocat, de exemplu, a făcut drumul Timișoara, Iași-Timișoara, trenul faimosul, la foame, m-am urcat în acel tren lung, cu care durează mult 16 ore sau de la 18 ore. Nu știam geografia României, aveam 19 ani, știam foarte bine geografia României sovietice, a României o știam vag așa. Și m-am urcat în tren și în fața mea era un dom. Și l-am întrebat, nu vă spuneți unde mergeți? Și el mi-a spus așa, tu uma la Vatra dorme. Eu habar n-aveam unde Vatra dorme. Și dar cum a zis el, m-a impresionat, dar mama asta merge foarte departe. Și dar nu vă spuneți unde e Vatra dorme. Zice, peste două ore. Și atunci pentru mine a fost... Pentru mine, tu mai, asta înseamnă Vladivostok, adică 24 de zile. Asta înțeleg tu mai, dar când zici două ore, asta înseamnă că aș putea și la vecini. Atunci mi-am dat seama că, stai, percepțiile asupra spațiului și a timpului sunt foarte diferite. Pentru că noi am trăit într-un anumit parametru, alți parametri de timp, de spațiu și mai departe. Mai târziu, în această experiență, mi-am dat seama că sunt o mulțime de lucruri care, fiindcă noi nu am trăit împreună, există o viață socială, politică, economică, de detalii, de viață, mai ales viață materială, care ne-a construit ca formă de percepție la o mulțime de lucruri foarte diferiți. De sensibilitate, de a înțelege anumite lucruri. Chiar dacă semnificația e aceeași, în spate este ascuns un întreg angrenaj. Noi uităm foarte de multe ori că toată modernitatea, Basarabia n-a fost modernitatea României s-a petrecut fără ca Basarabia să fie prezentă. Ea a fost undeva aici, au fost momente de intersecție, dar ea a aparținut, ca și formă de construcție, altui spațiu. Fără a exclude că suntem aceeași limbă, aceeași cultură și mai departe. Vreau să spun că aceste complexe social-politice-economice, chiar și materialitatea,
De exemplu, și acum simt într-un magazin de aici, magazin de apropiere, dacă mă închideți, mă legați la ochi, pot, am 3-4 indicii să vă spun dacă sunt într-un magazin de vicină sau sunt într-un magazin, nu pe bază de limbă, nu. Mă legați, mă ascund eu, pe bază de materie a lucrurilor. Pentru că, de exemplu, acolo o să fie 5 metri de maioneză și jumătate de metru de hrean sau de muștar. Aici o să fie 5 metri de muștar și 3 maioneză. Lucrurile sunt foarte invers, materialitatea e foarte diferită. Acolo pe bază de maioneză, ci pe bază de muștar. Muștar am mâncat prima dată aici. Sau n-am știut în viața mea că maioneza se face din nou. Pentru că, deci sunt o mulțime de lucruri de ordinul ăsta care țin de o anumită de sensibilitate. Bun. Asta a fost cumva pentru mine un mare șoc și mi-am dat seama că al doilea lucru foarte important în experiența mea este că eu am venit aici să devin iesu, adică român. Toate diferențierile mele, mulți dintre noi au făcut foarte mult pentru a scăpa de această stigmat al diferenției, pentru că primul lucru care mi s-a spus când am ajuns în România este frații voștri, români, rușii. Și atunci, pentru noi chestia asta a fost puțin dureros, că am simțit această diferență. Eu nu chestia, nu judec, vorbesc de niște experiențe care țin parte de o anumită antropologie a vieții, de chestii de relații mai departe. Și atunci, mulți dintre noi au vrut să devină mai român decât adică accentul să dispară, să învățăm bine, să... E bine, lucrul ăsta e foarte greu, pentru că noi am început să facem chestia asta, dar în momentul în care eram provocați, atavismele sunt lucruri care de greu le controlezi, greu este. Și atunci am zis, da, mă, dacă suntem ruși, să vă arătăm noi cât de ruși suntem. O să punem în tot copoul, m-am zis că rusească să se aud. Că erau contrareacțiile astea foarte. Plus că într-un conflict ești obligat să folosești toate resursele pe care le-ai dat de mână. Dacă ai o diferență radicală, să o contrapui, o folosești. Și eu am observat din experiență, când să zicem, un tip foarte curios, un tip cu, să zicem, cu educație bună, cu experiență mare de viață, destul de mare, cu, să zicem, am învățat lângă niște oameni inteligenți care mi-au dat multe sfaturi utile, ca așa, știi, dacă ești, nu contează ce se numește, ca la Arabia, nu spune. Unde te așezi? E foarte important să te așezi, nu pe drum, nu pe acolo, pe humusul ăla bun, că ești foarte repede. Adică unde te plasezi, cum, și mai departe. Deci aveam un anumită. Atunci mi-am dat seama că eu sunt mult mai apreciat pentru diferență decât... Mi-am dat seama că dacă eu voi fi iescu aici, că sunt 1 milion de iescu aici. Dar el nu este puțin. Da, și atunci îți dai seama că întotdeauna, și cumva am observat că lucrurile astea te ajută, evident, fără într-o formulă vulgară, într-o formulă violentă, ce anumită tip de a valorifica această diferență, pentru că îmi dat seama că asta este experiență sovietică imensă, o experiență a unui imperiu imens, cu tipul lui de construcție mai departe, care cumva a lăsat niște urme în noi, pe care ele trebuie să cumva ținute în fel, ca un instrument. Te poate ajuta sau te poate dăuna dacă știi să-l folosești. Și atunci, evident că am apelat foarte mult la aceste lucruri. În momentul în care ai ales tu să te oprești la Iași sau ai fost departizat? La Iași a fost între a alege și am avut posibilități două, Timișoara și Iași. Filozofie Timișoara, ca să atunci abia își făceau filozofie la început, că înainte nu abuseseră. Iași a fost o strategie, cumva, era câțiva prieteni care vreau în Iași. București era puțin necunoscut pentru noi, sau mă rog, el mi se părea mai departe. Și avea aerul oriental, care e foarte important chestia asta. București este pentru cei care vin dinspre Est, mult mai oriental. Adică Moscova este mai urban și mai puțin oriental decât București. Asta lumea puțin înțelege lucrurile astea. Și nu în sensul rău sau bun, pentru că, de exemplu, prietenii mei de ruși când vin aici, se simt foarte bine. Iau un mare respect pentru Orient. Orientul pentru ei înseamnă chestii sofisticate, lume subtilă. Asta înseamnă pentru ei. Noi, de exemplu, noi desprețuim fundamental orientalism. Mi se pare că cel mai valoros pe care are București este orientalism, nu europeanism. Europeanismul pe nimeni nu interesează, europeanismul din București. Fiți serioși. Decât pe București. Da. Noi vrem ca în Europa. Bun. Evident că asta nu înseamnă că ne scoate din circuitul pentru european, pentru că București este cel mai oriental oraș european, cumva. Dacă îl luăm, poate probabil mai concurează câteva de aici, cumva. Bun. Iașul, am ales Iașul din cauza unor prieteni, era în Logașcă și atunci ziceam că să fie apropierea.
Și cumva această Moldova... Sigur, sigur. Era un sentiment că eu am multă mai familiar. Și recunosc că asta m-a ajutat. Adică Iași pentru mine în continuare a rămas orașul în care mi-a fost cel mai ușor să trăiesc din România. Deci a avut un fel de tranziție identitară, da. Să spunem, da. Măsura, de pildă, sunt mulți basarabeni și astăzi care vorbesc mergând la Iași cu român. Deci eu am accentul de la Iași, o parte din da. Mult. Dar basarabenii își fac un titlu de glorie din renunțare rapidă, la orice formă da. Identificabilă de accent basarabean. Curma, vremea că în anii, după anul întâi, eu am trăit o criză destul de mare. Pentru că exact această... Așteptările mele erau... Pentru mine România era o chestie librească. Era un construct. Eu am venit cu o poveste că va fi ca în cărți. Da. Ei, am venit în România, într-o România isterică, mult mai săracă decât noi. Atunci, în 90, chiar era mai săracă decât partea din Basarabia. Asta e un paradox astăzi, tânăr lumea înțelege. Dar nouă mi s-a părut mult mai săracă, mult mai isteric. Ceva mai sărac, hai să zicem. Foarte isteric, că noi totuși trecusem pe perioada perestroică, care cumva e o perioadă mai lentă, de pregătire politică și mai departe. Aveam un anumit tip de complex de superioritate. Recunosc, de asta ține de factorul imperiului, educația rusească. Aveam multe complexe și de exemplu, partea de limba e complexă, pentru că aveam un tip de rusisme, un anumit tip de politate asta lingvistică care ne complexa. Dar a fost un anumit tip de conflict între noi și noi. Hai să zicem, între comunitatea, pentru că am fost destul de ghetoizat, mi s-a părut atunci. Cred că asta, politica de aducere, de oferire de burse a fost una dintre politicile foarte bune ale statului român. Chestia, modul în care s-a petrecut, iar mi se pare că s-a fost făcut multe greșeli, mai ales prin povestea asta de încercare de a-i pune pe toți grămadă. Adică și acolo erau basarabeni, acolo erau ca mici ghetouri. Planul inițial se iese tocmai să-i împrăștie peste tot, da. Dar după aceea birocrațiile locale, administrațiile locale au hotărât că e mai ușor să aibă de-a face cu ei dacă i-a durat. Probabil n-ar fi ajutat mai mult, dar ok. Și pentru mine, după primul an, am trăit un șoc destul de mare, pentru că numai, chiar a fost momente în care mi-aduc aminte că am început să vorbim într-o noi rusește. Adică a fost chestia de respingere. A fost cumva un bumerang, nu s-a întors. Dar cumva a fost nevoie de timp să ne adaptăm. După câțiva ani lucrurile s-au reglat de la sine, am început să ne prietenim, pe urmă eu, practic, am trecut în prietenile mele, majoritatea s-au mutat spre colegi români, locali, ieșeni și mai departe. Chiar la un moment dat, numărul celor pasărate se redusese destul de mult, pentru că noi creșteam, ne maturizam, construim relații și așa mai departe și atunci celelalte se diminuea. În facultate eram doi basarabeni, restul român și atunci lucrurile se schimbau. Iași pentru mine a fost mult mai ușor pentru că în Iași relațiile umane sunt ușor de construit, foarte aproape de cele din Basarabia, sunt oleacă mai echilibrate. Cele din Basarabia relații sunt oleacă mai agresive, în sensul că dacă nu bei și mănânci cu ei la masă, ar putea să primești bătaie. Adică ospitalitatea acolo e puțin agresivă. Ospitalitatea moldovenească este de chiflegie. De a sta, de a fi ușor de a trebui. Dar e și abuzivă, dar nu știu. Și abuzivă, dar nu scopar ce am bătaie. Bei ceva, puțin nu văd. Nu primești bătaie dacă nu mănânci. Trebuie să bei, mai nu-ți plăm. Da. A fost o experiență foarte bună. Pe atunci nu scriam, recunosc. Mă interesa, făceam filozofie. M-am mutat la Cluj. La Cluj m-am mutat din îndemnul unui bun prieten, profesor de matematică, care făceam un soi de hermeneutică, studii și mai departe. Și el, ideea lui, e bine să schimbi după o perioadă oraș, ceea ce a fost o idee bună, în sensul în care aici cam știi toate lucrurile, iar și prea comod, prea familiar, schimbă radical ceva. Și atunci am luat geanta și m-am zis, Cluj, nu știam decât nici drumul de la... La spre origine, unuia din străbunicii da, lui care a migrat am ajuns, în Ardeal, în Basarabia. Am ajuns la Cluj, m-am dus la facultate, am întrebat cum să ajung la facultate la gara, mi-a arătat cum să ajung, am ajuns la facultate fără cu bocșelță și am dat la facultate, am luat master, pentru master m-am dus la filozofie. Cluj a fost o experiență foarte diferită de Iași. Mi-a fost mult mai greu, chiar dacă deja aveam bagajul de experiență. Și am 6 ani de România, știam cam cum funcționează lucrurile, știam cu ce butoane trebuie să apeși ca să ai niște reacții de un fel sau altul. Referința mai era basarabă și te vin de la Iași, deja lucrurile se schimba. Nu mult mai bună. Nu mult mai bună, dar... Mai bună. Da, mai bună.
Bine, am învățat foarte repede toate trucurile, adică am experiență destul de, adică mă descurc destul de bine în relații cu oamenii, în sensul că învăț foarte repede toate tehnicile de comportament în comunitate, pentru că toți trebuie să, mai ales că mi-am dat seama foarte rapid că în România, dacă nu ai pe nimeni, e foarte greu. Atunci trebuie să muncești dublu de trei ori mai mult decât colegii care au familie, părinți. Aici încă trăim în clanuri semi-medievale. Este situația de imigrant, nu? Da, și în situația de imigrant trebuie să funcționezi foarte, la parametri foarte ridicați, da, pentru că altfel nu reziști. Și, acolo pentru mine șocul cel mare a fost pătrunderea greu. Eu în continuare le spun la Ardenea că e foarte greu să pătrunzi în casele lor. Și ei spun, da, nu e adevărat. Și eu spun, credeți-mă, că sunt experiență de imigrant. Zic, eu intru și pe gaura, dacă îmi lași o mică asta deschisă, eu intru în casă într-o oră, în orice casă. Dar acolo mi-a trebuit foarte mult timp. Da. Și tot am explicat aceste tehnici de supraviețuire în Cluj, care mi-a fost mult mai greu. Culmea că am găsit cea mai rapidă limbă comună în Cluj. Am găsit o întâlnă de maghiar, fiind evident. Eu, pe români din Cluj, am cunoscut din intermediul maghiarii. De ce? Pentru că ei m-au perceput ca pe emigrant. Zice, așa cum suntem noi la Budapesta, tu ești aici. Adică ei au această chestie de minoritate, da, de asta a funcționat foarte bine. Da. Și culmea că ei au... Așa și este. Așa au funcționat lucrurile. Pe care m-am pretendit foarte mult, m-am făcut facultate. Am lucrat foarte mult în comunitatea maghiară, am deschis un centru cultural la o sinagogă veche, Casa Transit, pe urmă am lucrat la Ideea și unde ne-am și cunoscut o revistă și o editură foarte prestigioasă. Am fost un soi de director acolo. Deja am intrat să lucram cu ei și mai departe. Mă adaptasem destul de bine, însă povestea cu scrisul a apărut foarte stran. A fost un moment în care nu prea știam, vreau să mă mut, totuși a apărut 7 ani. Eu păstrez tradiția la 7 ani, schimb locul. De-a București se pare, mă las, nu te mai lasă. Apres copii și nu mă împart. Și a fost un moment foarte delicat de debutare. Încercam să mă mut pe București și am fost un soi de mic depresie, nu știam ce să fac. Și atunci a fost o perioadă în care exista așa un soi de tensiune, în care pe mine mă deprima un tip de repovestirea trecutului, care cumva ne îndepărtase între 10 ani și ceva de la comunism. A fost primii ani în care noi am alergat după Occident, în sensul că tot ce era occidental era extraordinar, vreau să cunoaștem și cumva era normal. Am văzut Europa, m-a mirat cât e de mică. Mă știu pe experiența... Un apendice în continentul eurasiatic. Da. Dar noi tot timpul râdeam cu prietenii mei ruși. O extremitate a Eurasiei. Păi da, asta încap într-un județ din Siberia. E foarte mică. În același timp e fascinant că un spațiu atât de mic are fascinație atât de mare și putere atât de mare, chiar și asupra spațiului estic. E despopulat, asta e partea proastă cu... dar e prea despopulat. Și după această așezare, cumva, a fost vreo mai mult de 10 ani în care, practic, eu mi-am dat seama că noi, practic, despre teritoriul nostru n-am mai vorbit aproape de lucru, ca un soi de uitare, încercare de uitare, că era normal, era de înțeles, după scăparea de perioada comunistă și de vrea cumva toată această asimilarea noului, dar la un moment dat pentru mine a fost un moment neclar. Eu sunt un tip care totdeauna am multe întrebări și nu foarte curios și încerc de multe ori să regândesc anumite lucruri, că întotdeauna spun, dar dacă e invers, dacă lucrurile trebuie regândite altfel. Că eu în spațiu român, în spațiu public românesc, mă irita puțin o poveste. Oficial se vorbea despre comunismul într-un fel, adică exista această mantră criminal rău și mai departe, care nimeni nu pune în discuție despre poziție, să zicem, despre felul de a fi al comunismului. Într-adevăr, a fost un sistem autoritar, dictatorial, cu multe sacrifici. Acestea sunt lucrurile evidente, dar nimeni nu cred că pune în discuție. Însă, în același timp, observam în spațiu privat o mulțime de povești foarte mișto despre comunism. Adică, îți aduce aminte chestia aia, da, aia, da, povestea aia, da, la ea, cum zice. E ceva neclar în toată raportul ăsta cu trecutul. Adică cum împăcăm istoria noastră personală cu această istorie mare, narațiunea asta mare? Se poate într-un fel simplu, adică mistificând, da. Povestind cu totul altceva. Și atunci, decât, eu am spus, de ce n-am încercat, mai ales că în pas,
nu prea se acceptau, să zicem, în, de exemplu, eu mergeam des în Germania și mă mira foarte mult, bine, spațiul sovietic știam cum e acolo, în Rusia pot să scrie orice, bazaconie nu deranjează. Pe nimeni s-au obișnuit cu idei radicale și de tot felul, dar în Germania observam această lejeritate cu care se scriau. Era un trend de nostalgia, de... Da, sigur, se scria o grămadă de cărți. Da, era o fază de Goodbye Lenin, da, atunci, da, perioada asta, începutul anilor 2000. Cumva această carte a apărut mai degrabă, eu n-am vrut să o scriu. Sigur, a fost, ideea a fost să scriu o carte colectivă. Da. Și a zis, haideți să... Ce ne aducem noi aminte? Tu de gumă, tu de blugi, tu de frezură, tu de ce? Hai să scriu niște povestioare mici, le împachetăm ca un soi de... ca un soi de dicționar al vieții cotidiene. Da. A felul nostru de atunci. De altfel, acesta este un gen care a existat în absolut tot fostul bloc comunist, într-o formă sau altă, autori individuali, grupuri de autori, da, forme colective, filme, colecții de obiecte, muzeele vieții cotidiene. Deci, cumva povestea asta a apărut natural, fără nicio efort, și cum colegii, toți prietenii mei erau plecați în toată lumea, nu i-am mai putut găsi. Atunci am zis, am scris-o eu, lumea că am scris-o probabil în câteva luni. A fost o perioadă în care chiar mult, mă pregătea să mă mișc cu mult la București. Și cartea am scris-o efectiv pentru mine și un prieten, niște prieteni ca să râdem între noi despre ce ne mai aducem aminte. M-am întâlnit cu întâmplător cu Lupescu, de la Poliro, care îl știam, ne știam că eu era cu ideea, nu mai vedea pe la târgul. Ne zuteam o carte și cartea a ajuns la cine trebuie, a citit-o Lupescu cu Lucian Teodoroiu. Și culmea, în două zile mi-a dat răspuns. Și cartea a făcut două luni. Adică a fost ceva foarte rapid, pentru că ei au râs mult și dacă moldoveni râd, s-a închis de bine. Adică pentru cei din generația lui Sigur Lupescu, care este și a mea, mai mare cu câțiva ani, puțin, referința era ca pentru generația părinților noștri, Iv și Petrov, bineînțeles. Da. Și atunci imediat cineva care are ceva din natura lui Ostap Bender și ceva din ascuțimea minții, viteză, firea alunecoasă și așa mai departe, intră imediat în acest spațiu al farsei, al umorului negru, asumat, autoironic. Și cartea a apucat puțin straniu, pentru că eu m-am trezit, țin minte chiar atunci, pentru prima dată, după mulți ani, mergeam la Moscova, eram invitat la un prieten la ceva șuietă, nu știu ce sunt de mulți ani, nu, prieten, Ovidiu Schindeleanu, care avea o bursă acolo, ceva de genul de New York, întâlnire la Moscova, era așa prea. Și eu citesc câteva zile presa și m-am rămas surprins de reacțiile multe, enorme. Pe atunci se scriau că multe... Eram între două focuri. Unii spuneau, în sfârșit, cineva mai vorbește și normal, adică și în comunism s-a iubit, s-au dansat, oamenii au făcut, au avut o viață și în comunism au avut viață, culmea numai, nu toată ziua făcea numai un tip de ocupații. Pe de altă parte, erau ceilalți care spunea, asta, comunist, vrea să le... Eu nu vreau nimic, domnule, chiar nu vreau. Vin dintr-o tradiție ultra, foarte anticomunistă, n-am nicio legătură cu povestea asta, n-am fost nici măcar un decis. N-am chiar început, dar asta a fost reacția mea în acest context la niște povești. Revin la istoria lui personală. E o istorie pe care eu o compar cu una pe care o cunosc la o persoană foarte apropiată, care, din păcate, a murit în urmă cu câțiva ani, cu 5 ani. Luca Pițu. Luca Pițu, care mi-a fost prieten, mentor, prieten, așa, el venea exact într-un asemenea mediu, mutatis mutandis, dar foarte asemănător, și anume o familie tot așa de, cum se spune, pocăiți sau de sectanți, într-o comunitate neoprotestantă din satul Cajoana din Bucovina. Ei, acest om a făcut un efort toată viața lui să-și reconstruiască sociabilitatea, chiar identitatea până la urmă, pentru că în toată experiența lui formativă de copil, în familie și așa mai departe, a fost expus acestei mecanisme de excludere care veneau de la stat, bineînțeles, da. Partidul stat, când s-a făcut Partidul stat, biserica majoritară, lumea din jur, toți ceilalți care nu erau pocăiți. Deci, această socializare într-un sistem de multiple excludere, îți desigur construiește o conștiință a diferenței care, după mine, este ireductibilă la o formă de comunism în sensul în care îl imaginează
Cei care îl atacă pe Ernu. Da, nu ce treabă în sensul ăsta cu... povestea a fost destul de... Pentru mine a fost un... m-a pus în situația... în același timp, cartea a fost foarte apreciată. M-am dat și câteva premii. Sigur. A fost un moment foarte derutat pentru mine, pentru că ești pus pentru prima dată într-o situație în care tu nu ți-ai propus programatic să atragi. Și atunci m-am trezit cu premii, m-am trezit cu traduceri multe, categoria 10 limbi traduse. A avut acest succes, această polemică, ești pus în situația în care trebuie să iei o decizie. Bun, dacă sunt scriitor, atunci... era cu genul ăla problemă, cu genul, nimeni nu prea, nu era clar cu ce gen. Memorialistică, eseu, ceea ce am înțeles foarte repede că nu e poezie, deci era lucrurile sau caritica. Pentru că la topuri, numai la poezie lipsea, nu erau topurile, la restul figuram la toate. Ficțiunea, non-fiction, nu știu, biografie, autobiografie sau ceva de față. Bun, jurnal. Și atunci, asta m-a plasat într-o situație în care m-a împins să iau această atitudine a scris cumva mai programatic cu a doua carte, care este, într-adevăr, cea mai grea cumva. Ultimele eretice. Eretele Imperiului, care cumva vreau să și formulez anumite răspunsuri, care multe sunt... acum nu știu dacă aș mai alege calea respectivă. În loc să simplific, eu am complicat lucrurile. Da. Adică am zis, dacă voi ziceți așa, atunci vă spun și mai lucrurile sunt și mai rele de altfel. Corect. Adică am mers, dacă rana e cumva, să pune și sare pe rana. Asta e tot tacumul. Asta e o cale puțin rusească. Pe de altă parte, este și o cale, cum să spun eu, obișnuită într-un anumit tip de eseu radical filozofic. Și aici tu ești, de fapt, cel mai apropiat de tradiția eseismului filozofic radical, adică, dacă vrei, Agamben, sau, în care există și o dimensiune de provocare, bineînțeles, pe care foarte mulți dintre cei care nu citesc în mod curent, asemenea, nu cred că înțeleg dacă citesc, există, desigur, o dimensiune masivă de provocare în discursul radical. Dacă asta îți scapă și e totul literal, nu? Dacă toată chestia asta luată de aici este literal citită, atunci dispare toată bogăția de reflecție din interiorul unei cărți. Nu se înțeleg pozițiile diferite. Nu poți să înțelegi în doar literală faptul că îl dai peste un erou care are nostalgia gulagului. De ce? Că a fost deținut. De ce are el și el? Îți explică, îți construiești o lume în care acea nostalgie este plauzibilă. Pentru ce anume? Pentru o situație de existență radicală în care toate sunt alegeri radicale, în care un asemenea traseu. Da, și cumva lucrurile astea, cultura română funcționează, mă rog, mai multe lucruri funcționează, dar aici lucrurile sunt, mă la periferie, lucrurile funcționează mai rapid și mai cu tot ce de etichete, și atunci mi-au adus o mulțime de etichete de tip nostalgic, comunist, rus și mai departe, sunt etichete foarte simple. Eu recunosc că nu mă tem de etichete, ba din contra, știu foarte bine să răstorn situațiile și de obicei au ieșit lucrurile destul de interesante. Pentru că pentru mine e un proiect de viață. Eu când scriu și ce spun și ce fac, lucrurile se cam leagă sau încerc să le leg. Nu sunt un tip perfect. Și atunci am zis, ok, dacă și comunist, dacă și asta, atunci vă mai dau încă câteva. Adică vă mai aleg încă etichete, că mai sunt la pregătire. Și atunci am zis, uite, să vă povestesc o carte despre sectanți. Deci aia e deja ulei, iar nu și sectanta pe nea, ne-am terminat. E prea mult pentru o minte care ține minte numai trei etichete. Dar de-ai cinci, deja face un cocktail complicat. Și atunci am venit cu acest proiect care pe mine mă interesează nu doar această mică trilogia marginală, urmai să fost niște cărți între timp atunci, dar astea mi se par cele mai importante ca fir al poveștii mele de viață în România și în raport cu spațiul cultural și în raport cu mine și mai departe. Această mică trilogie a marginalilor, care prima aia se numește sectanța, a doua se cheamă Bandiții și a treia Izgoniți. Bun. Povestea care mă interesează foarte bine e cumva un soi de răsturnare istorică în care încerc să văd lumea în care trăim prin ochii acestor grupuri marginale care mie mi se pare că sunt foarte importante. Istoria povestită, eu doamna dau acest exemplu, istoria povestită de vânător, de una când se duc la vânat și spune toate poveștile de acolo, este o istorie. Dar să vă povestească vânatul, această istorie arată foarte diferit. Adică între vânător și vânat sunt, petrece parcă aceleași lucruri, dar nu sunt aceleași lucruri.
Experiențele sunt foarte diferite, lumea se vede foarte diferit. Atunci eu iau acest grup religios care cumva fac parte indirect. Evident că eu lucrez cu ceea ce se cheamă, acum cumva mi-am definit stilul, se cheamă docu-ficțiune, docu-fiction, un soi de ficțiune documentară, în sensul în care mă documentez, fac cercetare, fac teren și mai departe pe o temă care mă interesează, dar ambalez, îmi permit libertate de a ambala destul de ficțional. Pot să fac eroi din asta, pot să combin eroi și mai departe. Și atunci eu iau această poveste care o plasez în Bugeac. Bugeac, într-adevăr, este acest amestec foarte stran, cum spuneam Sorin. Acolo mai este o chestiune foarte interesantă, pe lângă faptul că e un amestec de etnii, religii, naționalități foarte multe, este un soi de buzunar. Geanta la doamnă sau buzunarele care le avem în interior, noi îi punem acolo și uităm, nu știm, să ascund lucrurile. În buzunare ascund o mulțime de lucruri care nu se văd. Și el a fost întotdeauna un spațiu de refugiu al multor comunități. Acolo sunt staroveni. A fost mereu o periferie multiplă. Deci dacă vă imaginați România ca periferie multiplă aflată acolo la România, acolo este o metonimie. Nu? Ai multe secte, la fiecare două sate, ai altă secte, ai altă comunitate, ai staroverii fugiți din Imperiu, de la, pentru că acolo mâna lungă țară nu ajunge, și mai departe. Neamurile lipovenilor. Ai germanii care au... Acolo e acum locani, cu comunități care sunt mult mai strane decât cei care le cunoaștem. Găgăuzii. Ai evrei mesianici, ai combinații foarte, foarte diferite, care, având și etnii bulgari, găgăuzi, ucraineni, ruși, evrei, moldoveni și mai departe, acolo se crează așa o mistură. Dar mai este o chestiune foarte interesantă, este problema statalității. Acolo e chestiunea statalității care nu e niciodată sigură. E povestea care o spun în carte cu evreul când după 90 vrea să meargă în Israel și îl întreba la pașapoarte. În ce țară te-ai născut? Păi în Imperiul Țarist. Ok, unde ai făcut armată? Păi în România Mare. Unde ai muncit? În Uniunea Sovietică. Unde ți-ai pensia? În Republica Moldova. Zice, ești cam umblat, Abraham. Zice, nu, n-am ieșit niciodată din sat. Pentru că e chestiunea asta ca în decurs de 100 de ani... Ca Ucraina transcarpatică, în care omul care nu s-a mutat niciodată... În decurs de 100 de ani ai avut 7 statalități. Nu știu câte feluri de regim. Ai avut țarism, ai avut România Mare în altă formulă, alt tip de statalitate. Ai avut Imperiul Sovietic, bine, plus în perioade pe care se mai schimba și mai departe. Și mai e ceva, este o fluctuație, pentru că diversitatea socială, mișcările sociale, economice, etc., dezvoltare, există o mișcare extraordinară a elementelor componente. Da. Pentru că există dispariții bruște, cum ar fi expus, de materialea nemților în rar. Sau trimiterea tătarilor la dracul în prasnic. De exemplu, era foarte, pentru că era întreagă tradiție. De exemplu, întotdeauna trebuie să ai mai multe rânduri de tip de haine, tip de... Pentru că tu nu știi niciodată ce tip de administrație era. Mâinii ce dăm. Era bancul ăla cu căciula care trebuie să aibă două fete. De crucea pe o parte și steaua pe... Na. Și te uitai pe geamă, salvi, pui cușmaia, să rogi. E o chestiune care pare puțin... Dar e o chestiune de strategie, e o formă de strategie de supraviețuire. Oamenii trebuie să se organizeze în așa fel, încât trebuie să supraviețuiască acestor regiuni. Ieri a fost regimul țarist, au plecat ăștia, au venit românii. Românii și-au dus altă administrație, cu alte reguli, alte apucături și mai departe. Pleacă administrația țaristă, vine administrația rusă, care deja e sovietică, cu totul alte principii și mai departe. Ei bune, toată nebunia asta, mă interesează o chestie și mai mică. Adică care nu trebuie să fie atentă la acest tip de administrație. Mai are pe cap și Biserica Ortodoxă Majoritară, și mai are pe cap și partea de laicitate. Care nu acceptă practici de existență ale acestor. Și atunci, în prima carte cu asta mă ocup, este care e strategia acestui grup comunitar, ce tip de strategie aleg ei în viața cotidiană pentru a rezista acestor, acestui tip de viață destul de complicat. Și mie mi se pare că e foarte interesant pentru că ei aleg niște strategii uneori paradoxale, uneori strane. Dar care pot să meargă, asta pare că e un fel de adaptare infinită, dar nu este o adaptare infinită, pentru că la un moment dat există un atașament adânc al credinței față de Cartea Sfântă, da. Și în momentul acela îi se expun cu bună știință exterminării și sunt da. Exterminat. Asta e una dintre lucrurile care par paradoxale. Pe de parte,
cât să expun mai mult, pentru că sunt momente, eu și dau exemplu, de exemplu, una dintre chestii care deranja foarte mult ce a luat, s-a fost citate de partea conservatoare, că unul dintre acești bunei abrahamici, să zicem, care întemeiază, întemeitor de religii, de mici comunități din astea, este, are teza respectivă că stalinismul este ultima etică de aur. Exact. Și acum să-i spui una asta, cum adică, stai, că nu înțeleg. Pentru că ei citesc, ei lecturează istoria în totul alt termen. Ei lecturează într-un termen, în terminologie foarte simplă și radicală. Dacă ne bagă în pușcărie, e de bine. Înseamnă credința noastră adevărată. Dacă ne extermină, e de bine. Înseamnă credința noastră adevărată. Este teologia martirală. Sigur. Care, când spui chestia asta, adică cum? Și acolo este și aceasta care a bulversat puțin, deci el nu acum susține și de Stalin, nu, care spune, de exemplu, un bunel care spune când dacă te bagă în pușcărie de bine, dacă te scoate de rău, te scânde de bine, înseamnă că ai ceva problemă. Și atunci ei construiesc această, această formă care, de exemplu, o valorifică pozitiv. Zice unul dintre ei, păi cum aș fi putut eu să-mi vestesc vestea sau mesajul meu evanghelic, dacă ăștia m-ar fi dus în pușcărie. Ceea ce e o tradiție străveche în istoria religiilor cunoscută, e o formă exemplară de existență a grupurilor. Și cumva ei cumva încearcă să refacă acest creștinism primar, într-o formulă cât îi ducea pe ei. Sigur, dar vedeți... Imitați, educați, dar... Sigur, dar vedeți că în spațiile acestea... Și creștinii nu erau educați de educație. În spațiile acestea extreme, în care totul este fluid, apar situații radicale în care, care seamănă destul de mult cu cele ale primelor comunități creștine sau, să zicem, pre-creștine, quasi-creștine, înainte finalul gnosticismului sau perioadele acestea de mare tranziție și fluctuație în care se nasc aceste forme extrem de radicale și de riguroase ale vieții în spiritul cărții. Da, și cumva eu încerc să fac această saga de familie, 100 de ani, în care se amestecă mai multe generații care vin de la... religii și îi văd cum se comportă sub Imperiul Țarist, sub România Mare, care acolo se confruntă cu alt tip de probleme în Serici Ortodoxe, probleme în legionarismul, fascismul și mai departe, sub Uniunea Sovietică, care sunt mai multe etape, pentru că una sub Stalin și totul alta sub Brejnev, când lumea începe să devină mai burgheză, mai așa. Și încep să o duc până spre post-comunism, în sfârșit de comunism, unde cumva o las în... dau un... o las așa puțin neterminată, tocmai pentru că e o perioadă destul de confuză. Culmea că se pare că libertatea le aduce această... din lipsă de dușman, din lipsă de... se dizolvă comunitatea. Comunitatea se dizolvă. Asta e o chestiune foarte interesantă. A doua parte, a doua carte, deja mă ocup de totul altceva, pe mine mă interesează un alt mit care este Cain și Abel, povestea cu bandiții. Mă interesează partea educativă. De ce unul în același context social, politic, economic, unul devine criminal și unul devine unul victimă și unul așa. Cum se naște această educație prin negativ? E o poveste foarte interesantă. Acolo istoria e că un copil se împretenește cu un bandit, care cumva vine din tradiția familiei și el învață, observăm cum acest eroi negativ sunt mult mai puternici, mai... Mă interesează acolo cum se instituie legea, puterea de lege, dar în povești de viață acestor oameni care... Evident că vorbim de bandiți de tip rusesc, în care sunt profesioniști, din asta trăiesc, adică ce este furtul, este o formă de economie, cu grad mare de risc și cu grad maxim de profit. Munca este... E munca cea mai eficientă. Asta da, e munca cea mai eficientă. De asta și cei care reușesc în viață sunt cei care știu să fure. Nici un om normal nu se îmbogățește pe baza muncii. Și ăștia sunt diferiți de tipul lui Oda. Aici sare de la tipul lui Ostapender pe care l-ai aștepta. Pentru că Ostapender avea niște interdicții, după cum dacă vă amintiți din lecturi. El nu fura din avutul obștesc. El se ducea să redistribuie, de fapt, lucruri care erau deja furate de persoane private din avutul general. Deci el respecta codul penal. Aici este un mediu interlop în care, aici vreau să fac un comentariu. Partea asta despre bandiții, care e o foarte frumoasă
deschidere antropologică în detaliu a acestui univers. Cu codurile de onoare, cu codurile lingvistice, cu tipurile de comportament, de recrutare, de inserție socială, toate astea. Îi oferesc foarte exact acelei lumi. Această lume, ca și lumea cealaltă, cea prezentată în volumul anterior, Sectații, e o lume aflată și ea în căutarea libertății. Și dacă există ceva care îi unește pe sectanți și pe bandiți, este această căutare a libertății. Una se face prin, cum să spun eu, concentrarea ontologică și psihologică în jurul verticale, nu către principiul suprem, și cealaltă se face printr-o pentru foarte inteligentă exploatarea tuturor interstițiilor și momentelor de neatenție ale sistemului admitelor opresiv din jur. Da. Poezia e destul de atractivă pentru mine, tocmai că e foarte ofertantă. Modul în care, dacă sectanții un soi au capacitate foarte mare cumva de a rezista în fața puterii, mai degrabă printr-un soi de ignoranță, pentru adică ei fug de putere. Asta este tehnologia cea mai instiață ale acestei comunități. Adică ei înțeleg foarte bine că cu cât te îndepărtezi de centre de putere, cu atât devii mai liber. Și atunci trebuie să-ți creezi o lume separată, care e mai îndepărtată de... Dacă toată lumea vrea să devină profesor, vrei să devii portar. Că asta atunci te faci. Pentru că puterea niciodată nu se intereseze portar, o să intereseze profesori. Și mai departe, ca să poată controla. Și mai departe. Ei găsesc această tehnologie. Ei, bandiții lucrurile stau puțin se înfruntă, pentru că ei împart lumea în categorii cei care țin de stat, fraiere, cei care sunt anti-stat. Ei trebuie să muncească, nu trebuie să respecte decât furtul, care este singura formă. Nu trebuie să aibă acte. Eu văd chestiunea foarte interesantă cu actele, toți se luptă cu această poveste de acte. Numai noi, fraierii, suntem mândri când avem acte. Pentru ei, acte e o formă de robie a avea acte. Singurul act care acceptă e când e ăla fals. Actul instrumental, care e doar la față. Și e o chestiune foarte interesantă, cum îi gândesc un parametru foarte diferit față de noi, cei oameni normali. Și tot povestea asta pe mine m-a fascinat, tocmai pentru a înțelege cumva elementul ăsta al educației, al cum se schimbă lucrurile, al raportului cu legea, al cele instituții și mai departe. În istorie de viață, multe cu înțelepciuni, sunt foarte religioși, bandiții sunt aproape mai religioși ca sectanți. E o chestiune foarte interesantă, adică cei care fură foarte mult sunt foarte religioși, de obicei. Și după asta mă întreb spre această ultimă care a apărut acum a izgoniții, trebuia să încheie această tehnologie, care a fost puțin mai dificilă din cauza că aici deja nu mai lucrez, acolo am lucrat cu oameni concreți, adică am făcut multe interviuri, cercetări de antropologie, de discuții, povești. În general cu grupurile marginale destul de greu, pentru că ei nu acceptă să intre în comunitate. Grupurile marginale, închise, dar prin diverse tehnici se poate ajunge, mai ales prin cineva când te recomandă, prin recomandări, ca și în lumea